Este și prima conferință de presă pe care o susțin noua mea calitate de președinte al filialei județene Olt. Și sunt onorat să fiu alături de colegii de breaslă, fiindcă acum ceva timp am cochetat și eu cu această meserie. Am lucrat pentru o scurtă perioadă în presă. Să ne întoarcem la partea politică. Numele meu este Liviu Neagu. O să fac o scurtă prezentare a activității mele politice. Am intrat în politică în 2010, alături de Dan Diaconescu și în calitate de secretar general la nivel național al partidului. Am construit practic de la zero un partid care la alegerile locale în 2012 a obținut 10%, iar la alegerile parlamentare 15%. Ulterior, conjunctura politică a făcut ca Partidul Popular Dan Diaconescu să fie radiat din registrul partidului politice și să producă acea fuziune cu Uniunea Națională pentru Progresul României. Am continuat alături de echipa cu care plecasem la drum și am deținut funcția de secretar general adjunct la nivel național de UNPR. Și iată că a venit și fuziunea cu Partidul Mișcarea Populară. Am preluat și în cadrul acestei formațiuni la nivel național funcția de secretar general adjunct și pe aceea de președinte al filialei Olt, începând cu data de 2 august 2016. Am alături de mine o parte din echipa de conducere. Este domnul secretar general Genel Copilul, pe care îl cunoașteți foarte bine. În dreapta mea, secretarul general adjunct Cosmin Florescu și vicepreședintele Marin Bobeș, practic persoana care a dus greu în alegerile locale în ceea ce privește Partidul Mișcarea Populară filiala Olt și cel care a obținut, a maximizat practic șansele partidului în conjunctura respectivă. În ceea ce privește organizația Olt la nivel național, vă pot spune că ne situăm în primele 5 județe, suntem în topul județelor fruntașe și ne dorim ca la sfârșitul campaniei pentru alegerile parlamentare, după anunțarea rezultatelor, să ne atingem targetul pe care îl propunem, acela de a obține un mandat de deputat și de ce nu să sperăm prin redistribuirile și la unul din cele 3 mandate de senator alocate județului Olt. Experiența echipei de conducere, experiența întregii conduceri județene și rezultatele de la alegerile locale ne îndreptățesc să sperăm să rămânem a treia forță atât în județul Olt cât și la nivel național și să fim partidul care face diferența atât în județul Olt cât și la nivel central. Mă bucur să am alături de mine oameni cu experiență, oameni care se pot manifesta în Consiliul Județean, și mă refer aici la domnul Genel Copilul și la domnul Pavel Belinski. Am cunoscut în ultima perioadă oameni care au poziții în administrația locală. Sunt peste 100 de consilieri locali în județul Olt, iar la nivel național aproape 3000 de consilieri, peste 50 de consilieri județeni, avem peste 40 de primari și undeva la aproximativ 150 de viceprimari. Eu cred că targetul pe care l-am propus este realizabil și am convingerea că județul Olt va rămâne un județ fruntaș în ceea ce privește rezultatele. Referitor la activitatea mea în administrația locală, vă pot spune că până acum 2 luni, începând din 2014, am ocupat funcția de secretar general adjunct al Guvernului și practic am desfășurat o dublă activitate, atât în Parlament, la Camera Deputaților și la Senat, fiind prezent în comisiile de specialitate și în plen, cât și la nivel central, în cadrul administrației centrale. Mă bucur să fiu în fața dumneavoastră și sunt nerăbdător să găsesc răspunsul la întrebările pe care le adresați. Dacă în completare, domnul secretar general adjunct sau secretar general sau ceilalți pot adresa câteva cuvinte. Deci ne spune ceva sau nu? Se trece la întrebări. De ce v-ați hotărât să candidați la Olt? Ce vă leagă de Olt până la urmă? Da, a fost o decizie a conducerii centrale. Domnul Traian Băsescu, cei 2 președinți executivi, domnul Valeriu Steliu și domnul Eugen Tomac, alături de secretarul general Daniel Constantin Onaca, au apreciat că în actuala conjunctură reprezintă o variantă, o opțiune pentru a crea organizația Olt și pentru a ne atinge targetul pe care ne-am propus. Practic, experiența mea la nivel național, experiența mea în a conduce o organizație județeană, experiența mea în a gestiona situații de acest gen premergătoare unei campanii electorale care ne bate la ușă, au determinat conducerea să îmi dea girul pentru a prelua președinția acestei organizații și m-am angajat că vom atinge acel target de un deputat și sperăm noi și... Cu siguranță vom avea peste 10%. Atenție, și pe domnul Bobeș tot Onaca la
Da, cu mână bună. Noi vorbim de o decizie colectivă, este vorba de o echipă care acum pregătește alegerile parlamentare și eu cred că aici la Olt, ca și în celelalte județe, fuziunea s-a produs rapid și eficient și acum vorbim de o echipă în care există coeziune și omogenitate și deja de mâine începem activitățile în teritoriu, vom parcurge cum erau organizate pe colegii, acum fiind vot pe listă, nu puteți mai vorbi de colegii, dar deja repartizarea făcută pe colegii, responsabili de colegiu și vom încerca să... Domnul senator Ion Toma va mai avea un rol în județul? Domnul Ion Toma a fost un personaj foarte important în ecuația UNPR-ului, este un om cu o experiență politică foarte vastă și chiar dacă, în eventualitatea, cred eu, cu șanse reale să candideze pentru un mandat de senator în județul Dolj, va fi nevoie de experiența dumneavoastră și cred că este nevoie să ne sfătuim cu toți în luarea deciziilor importante pentru organizația județeană. Județul Dolj? Candidează, am înțeles că dumneavoastră candideze în județul Dolj, dar Nord se va mai aplica. Contați în campania de la OI și pe sprijinul președintelui PSD al domnului Dragnea? Noi suntem aici la o conferință de presă a Partidului Mișcarea Populară și... Puse de mine, tocmai fiindcă sunt și despre care... Mă bazez, dar o să vă răspund punctual, mă bazez în campania pentru parlamentare pe tot ceea ce înseamnă electoratul Partidului Poporului Dan Diaconescu și al Dan Diaconescu, fiindcă sunt onorat să revin în județul natal al Dan Diaconescu și sunt convins că toți cei care au votat pe PDD în 2012 vor vota Liviu Neagu și echipa PMP în 2016. Ne bazăm pe toată forța de organizare pe care a avut-o domnul Toma și echipa UNPR-ului și ne bazăm pe electoratul Traian Băsescu și pe ceea ce a reușit să facă domnul vicepreședinte Bobeș din Partidul Mișcarea Populară. În rest, nu avem alte așteptări decât cei care cred în proiectul nostru să ne voteze și eu sper că vom aduce în echipă și actualmente valoarea alături de concurența. Ce sunteți mai bun dumneavoastră față de domnii Copilău și Bobeș, încât să nu fie de și cartele la care... Până pe data de 15 septembrie, conducerea centrală a stabilit ca fiecare organizație județeană să trimită propunere de candidaturi, evident CV-urile, cu tot ce înseamnă experiența profesională, experiența politică, și atunci să facilite la nivel central care vor fi cei care vor deschide listele pentru Camera Deputaților și pentru Senat. V-am expus anterior, experiența mea mă recomandă, dar decizia finală va aparține conducerii centrale și implicit domnului Traian Băsescu. Dacă vor fi să iasă în prim plan domnii Copilău și Bobeș, veți munci pentru dânsii ca și candidați la Cameră și la Senat? Noi suntem o echipă și nu contează numele celui care este. Pe mine ne interesează ca unul din mandatele de deputat să aparțină Partidului Mișcarea Populară, iar la nivel național să obținem suficiente mandate încât să reușim să fim al treilea partid politic în România. Mulțumesc. Și ultima, vreau un răspuns cu o singură cifră. Câte comune are Oltul? 114 minus 8. 112 minus 8. Nu e bine. 114 nu e bine. Nu de... Mai este partea de la... A rectificat 112 minus 8. La început de drumul PMP am și o întrebare pentru domnul Bobeș. Domnul Bobeș mereu mi-a evitat întrebările. Domnul președinte fost al PMP, ne puteți spune câte întâlniri ați avut cu președintele Consiliului Județean Marius Oprescu și ce vi s-a oferit în schimbul susținerii la Balș? Bine, au mai fost niște lucruri de la locul la care eu nu le-am dat. Probabil că a simțit direct și personal replica mea cu miliarde luate de la PNL, de la nu știu care. M-am întâlnit cu toți președinții de partide și am încercat să maximizez și cred că am reușit din 28 de consilieri pe care au ținut PMP-ul să avem 2 viceprimari, din care unul de oraș. Și cine a deschis drumul actualului primar în funcție, Mădălin Teodosescu, la ONACA la București? N-am nicio informație că s-a fi dus la ONACA. Domnul Neagu. L-am văzut o singură dată atunci când, la constituirea Consiliului Local la Balș. Și altă întâlnire n-am avut. Deci și până... dacă banii pe care ce-ți de acolo mi-ar da măcar un sfert, eu m-aș bucura și v-aș și invita să vedeți de valizare cu banii. Domnul Marin Bobeș. Mi se părea corect să spună, dai tu o masă, dacă vrei să spun viceprimar. Pentru că la Balș se putea pune viceprimar și cu PSD-ul și cu PNL-ul. Da? Deci eu am înclinat către PNL pentru că la PNL există un domn Știru cu care eu am o relație apropiată cu el și era un om de dreapta, PNL-ul partid de dreapta. Deci, amândouă negocierile le-am făcut unde am viceprimari cu PNL. Dumneavoastră susțineți că în afară de întâlnirea de la ședința de Consiliu din Balș, de constituirea Consiliului,
Nu ați avut nicio întâlnire cu Mădălin Teodosescu? În ultimii 5 ani. Mulțumesc. Da. Terminați? Da. Da. Mă lăsați și pe mine, da? Domnul Neagu, am și eu câteva întrebări punctuale, foarte scurte. A zis că a lucrat în presă, m-ați făcut curioasă. Unde? Ce a lucrat? Presă scris, audio, vizual? Presă scris în județul Telor, am Gazeta de Telor, am spus niște publicații la care. Când era domnul Inițulescu, cumva? Nu cunosc să fi fost atunci interesul vreodată și... Da? Și ce rubrică ați avut? Redactor șef, da. Redactor șef. Deci înseamnă că de-aia vorbiți așa, fără punct, fără virgulă, fără... Eram curioasă. A doua întrebare. Ați fost cumva șoferul domnului Liviu Dragnea? Am CV-a, pot să vi-l pun la dispoziție, n-am fost niciodată. Nu, eu vă întreb că am citit în presă. Niciodată șoferul nimănui, poate doar, așa, cu titlu informativ, am fost timp de 30 de zile șoferul lui Dan Diaconescu în acea campanie pentru europarlamentare, când am fost la volanul de demobil și am făcut o campanie inedită la momentul respectiv pentru unii, dar extrem de eficientă în ceea ce privește relația cu oamenii și de aceea vă spune că personal cunosc în parte fiecare localitate din țară, o mare parte din localitățile din județul Olbic, atunci am trecut cu demobil și cu caravana speranței, cum spuneam noi, prin fiecare localitate și cunosc și problemele din Volt și problemele din țară. Și ca să, în afara întrebării dumneavoastră, că e vorba de Volt, vreau să spun că am avut alături atunci o echipă frumoasă la PPDD, doamna deputat Luița Adam și domnul deputat Dumitru Niculescu. Unde sunt acum? Domnul Dumitru Niculescu nu este prezent la această ședință din motive obiective, dar... Care ar fi alea? Adică unde sunt deputații PMP? Vă răspund exact. Mâine începe sesiunea parlamentară și astăzi, practic, este ziua premergătoare în care se stabilesc pe comisii sarcine pentru următoarea sesiune. Domnul Dumitru Niculescu este și prim vicepreședinte al organizației Prieteni Volt, este în echipă. Doamna Lumința Adam, fiind foarte activă și fiind foarte prezentă în activități la nivel național, a fost purtător de cuvânt la UNPR și pe relația de comunicare desfășoară activități la nivel național și în acest moment și sunt mai mult la București în această perioadă. Eu încerc să fiu cât mai prezent în organizația. Am înțeles. Stai că n-am terminat. Da. Răspundeți. Am răspuns un pic mai devreme. Ordinea pe listă nu s-a stabilit în momentul de față. Până pe data de 15 se vor transmite propunerile și ulterior vom avea și un clasament sau, mă rog, Nu a stabilit o ordine. că dacă vor fi măcar o parte din propuneri? Dacă vor face parte din propuneri? Pe data de 15, când am centralizat toate CV-urile și toate solicitările, vă pot da un răspuns concret. Cine va numi secretar în guvern? Victor Ponta. Primul ministru, fiindcă o numire în guvern se face prin decizia premierului. Care a fost conjunctura? Că nu mai țin minte exact. A fost în 2014, pe data de 2 iulie. Nu, conjunctura, nu mai știu, erați în PPDD, v-a numit secretar general Ponta, că erați în PPDD. În 2014 exista PPDD. Nu s-a produs să se fuzionea cu UNPR. Fuzionea cu UNPR a fost în 2015. Da, la mai bine de un an de la numirea mea în guvern. Domnul Copilov, sunteți un om cu voastră, cu lungă experiență politică. Credeți că targetul pe care l-ați propus pe județul Olbic este unul realizabil, e unul realist? Da. În relație cu resursele pe care le aveți acum în județ? Avem și resurse materiale și umane, în special. Ne ajută și matematica, dacă ne uităm la rezultatul de alocare și însumăm distinct ce a obținut fiecare partid, adică UNPR și Mișcarea Populară, să avem un scor de aproape 9%, scor care știm cu toții la alegerile parlamentare poate fi îmbunătățit, mai ales că în acest moment Traian Băsescu este cam singurul om politic care este pe trend ascendent, celelalte partide fie stagnează, fie sunt în descreștere. Și calculele de la Telorman dădeau altfel de ați venit la Olt? Nu, n-a fost o decizie a mea să vin la Olt. Dar ați acceptat-o, v-a convenit. O să vă spun din istoric că mi-am asumat deciziile conducerii centrale, încă și în 2012, când am candidat pentru un mandat de senator, m-am dus într-un județ tot la fel de departe de județul de origine, fiindcă eu sunt originat din Alexandria, dar cea mai mare parte a activității am desfășurat la București și m-am asumat să candidez pentru Colegiul de Senat în Neamț, la fel cum Dan Diaconescu și-a asumat să candideze împotriva premierului de la vremea respectivă, cum președinte a partidului Simona Mare candidat în Arad, deci am pus mai pe sus interesele colective și iată că noi, cei trei sau ceilalți colegi din conducerea efectivă a partidului Poporului Dan Diaconescu, nu am intrat în Parlament, dar am trimis totuși 68 de parlamentari. O parte dintre ei se regăsesc astăzi la Partidul Mișcarea Populară și grupul parlamentar care se va constitui începând de mâine noua sesiune va fi format pe scheletul PPDD. Ne trebuie un număr de minim 10 parlamentari aleși în Camera Deputaților și minim 7 în Senat, aleși pe lista aceluiași partid politic, fapt care ne va conferi dreptul în iarnă la alegeri să avem reprezentanți în toate secțiile de votare. Eu cred că și acest lucru contează și de aceea, prin completare, cum răspuns, da,
targetul de peste 10% este total realizat. Deci până la urmă vă convine Oltul în candidatura de la ce să ne mai învârtim Să atâta? înțelegeți că sunteți... Vă convine sau nu vă Vă convine? spun, dacă se va stabili că trebuie să-mi asum candidatura pe locul întâi la Camera Deputaților, voi accepta cu plăcere și cu onoare și cu duce până la capăt. Și vom obține și mandatul de deputat. Vă bazați pe electoratul dumneavoastră în județ sau mizați și pe rupere de voturi de la PSD sau de la PNL? Noi, prin mesajul pe care îl vom transmite, atât prin consilierii județeni, cât și prin fiecare lider local, încercăm să convingem cât mai mulți oameni de ceea ce intenționează să facem în următoarea legislatură și din ceea ce Traian Băsescu exprimă la nivel național. Eu cred că vom reuși să rupem și din electoratul altor partide, dar cred că mult mai mult din electoratul indecis până în acest moment, care văd în PMP o alternativă viabilă și reală. Dacă vorbiți de o rupere de voturi, domnul Copilov, credeți că vreți rupe de la PSD sau de la PNL? Peste toți. La toți. Ca să elucidăm zvoniți Câte puțin de la fiecare. care circulă în jurul personal, persoanei dumneavoastră, ce grad aveți? Am fost ofițer într-un serviciu din Sistemul de Siguranță Național, în Serviciul Român de Informații, și am trecut în rezervă cu gradul de capitan. Mulțumesc. Domnul Bobeș, dacă vă opreți cineva pe stradă și vă întreabă de ce la PNP partid pentru care ați stat atât de tare, partidul lângă care sunteți de o multă vreme, și vă întreabă, domnul Bobeș, păi de ce nu vine unul de la Alexandria să preia Oltul? Dumneavoastră nu sunteți în stare, ce spuneți cel în cauză? Domnule, țin bine că a pus întrebarea cu clarificăm și noi. Partidul a stabilit conducerea partidului. Clar, filialele vor fi conduse de un singur președinte, care va fi unul dintre cei doi președinți, UNPR, PMP. Dacă nu se înțeleg, cel care are votul cel mai mare, care are partidul care are votul cel mai mare, procentul cel mai mare, ăla pune președinte. UNPR-ul la vot a avut un procent mai mare decât noi și au pus președinte. În persoana domnului Neagu, aici de față, în care vreau să spun că ne-a a doua oară când ne întâlnim, eu am o părere, în primul rând, am încredere în domnul Liviu Neagu și mi-am făcut în cele două întâlniri, o discuții pe care le-am avut, toate că n-au durat mai mult de o jumătate de oră, o părere bună. De fapt, și dumneavoastră cred că vă dați seama că putem să facem o echipă și să ne ducem către cel puțin un mandat de parlamentar. Parlamentar cel mai aproape este cu 90-11%, cu siguranță vom lua un deputat, deci un reprezentant în Camera Deputaților. Mi-aș dori să luăm și senator sau și luăm și cât mai multe locuri, dar probabil că în fața dumneavoastră aș poza altfel dacă vă spune că putem mai mult. Deci potența noastră, cred eu, că este până acolo. Și, cum spunea domnul Liviu Neagu, am obținut niște voturi. Cu voturile domnul președinte luăm peste 10%, pentru că la parlamentare nu va mai fi o prezență ca la locale. Prezența va fi mult mai mică. Să ne luăm măcar voturile pe care le-am obținut noi la locale. Și sunt adeptul, nu sunt supărat și e bine că clarificăm treaba asta, ca președinte, adică câștigătorul trebuie să ia totul. Președintele își face echipa de conducere și eu cred că echipa de conducere, Liviu Neagu, domnul președinte Copilov, cu prim vicepreședinte, cu domnul deputat Niculescu, este o echipă, după părerea mea, performantă, de mod în care nici nu pun problema că nu se va suda echipa, rezultatul va fi dat. Noi suntem aproape de cei 90% și eu cred că îl vom realiza și vom lua o realizare. Este și Cosmin, un fost membru al Partidului Mișcarea Populară, este secretar general la drum, este tânăr, cel mai tânăr, probabil, din conducere, să nu v-am băgat. Din conducerea restrânsă. Din conducerea restrânsă. Și eu sper că el va fi unul dintre performerii viitori al politicii în Oltenia. Deci, Cosmin a stat lângă mine și zic că am început, după o perioadă, să mă pricep la oameni și eu cred că el are mare perspectivă în politică. Depinde dacă în viitorul parcurs, nici în viață, nici în politică, deci să nu faci o gafă. La ora asta el nu are nicio gafă și sper să-și continue acest parcurs. Pentru mandatul următor, cel puțin primar la Slavia. Oricum, la masă sunteți 3 foști PPD-iști. 2 PPD-iști care au candidat, domnul Liviu Neagu și domnul Jenel Copilov,
și unul care a fost refuzată candidatura pe listele PPDD, Marin Bobeș. Da, corect. Câți vicepreședinți aveți? O să vă pun la discuție, sunt 17 vicepreședinți, 16 secretari executivi. La Olt? Da, la Olt. Și m-a mai rămas cineva fără funcție? Dacă vreți, spune-te de funcții la noi. Noi vorbim aici de Redactor, coordonator, de Consiliul Executiv Județean, care s-a realizat după fuziunea celor două partide. Trebuie să avem în vedere că algoritmul a fost ca fiecare membru care a demonstrat în alegerile locale să-și păstreze funcția pe care a avut-o în structura respectivă. Doamna Adam are vreo funcție pe lista aia? Doamna Adam se găsește în organizația centrală și... Păi da, de ce? Că era membru la Olt. Deci este în birou permanent de la UDPR, evident că birourile s-au reunit, dar la ședința de la ora 17 pe care vom avea, nu va fi prezent. Nu, v-am întrebat dacă are funcție la Olt. Nu. Vicepreședinții la UDPR devin automat vicepreședinții în noul partid în Mișcarea Populară. Și atunci domnul Niculescu, care prin vicepreședinte devine și dânsul... Preluat funcția de prin vicepreședinte, este logic. Nu se mai regăsește în central. Domnule președinte, ați spus că doriți să ajungeți al treilea partid la nivel național. Suntem al treilea partid și dorim să ne consolidăm poziția. Asta înseamnă că v-ați făcut probabil niște calcule privind un anumit scor electoral pe care intenționați să-l obțineți. Ne puteți spune despre ce este vorba? Da, este vorba de acel minim 10% care putea fi atins încă de la alegerile locale, dar să nu uităm că nici UNPR-ul, nici Partidul Mișcarea Populară nu au avut liste complete în toate localitățile din toate județele țării, așa încât mulți dintre alegătorii care fie simpatizau UNPR-ul, fie îl apreciau pe Traian Băsescu, nu au reușit să pună ștampila pe formațiunea politică respectivă. La alegerile parlamentare este bine știut fiind un vot pe listă, în fiecare localitate, fiecare cetățean are opțiunea, are posibilitatea de a vota Partidul Mișcarea Populară și implicit Traian Băsescu. La cele locale, Partidul Mișcarea Populară a avut liste depuse doar în 1600 de localități, restul de aproximativ 1600, practic, nu a oferit posibilitatea cetățenilor să pună ștampila pentru Partidul Mișcarea Populară. Deci, practic, rezultatul acesta este cam la jumătate din potențialul pe care îl are atât Mișcarea Populară, cât și fostul Concret, câți deputați și câți senatori doriți să obțineți? La nivel național, este o calculare aritmetică. Deci, minim 10% din cei 300 și deputați și evident, undeva peste 60 de parlamentari. Minim 60 de parlamentari. Și pentru că, mai puțin, pentru că, domnule Bobeș, știu că dumneavoastră v-ați confruntat foarte tare cu această problemă a listelor respective de la alegerile locale, acele dosare care au părut foarte complicate la un moment dat a fi realizate, ce puteți să-mi spuneți? V-a împietat activitatea în acest sens foarte mult? Detaliați-ne puțin. Nu, a fost o muncă, eu spun, exagerată, dar acele dosare pe care o să le mai discutăm împreună cu dumneavoastră de acum încolo. Eu nu văd de ce trebuie să facă declarații de avere și tot felul de dosare dacă într-o comună sau într-o localitate sunt 10 candidați, unul singur este primar. O declarație, dacă se poate, o declarație pe propria răspundere că nu ești în conflict cu legea, în compatibilitate și așa mai departe, și după ce cel care a ieșit primar, ăla face dosarul. Deci nu trebuie să facem 10 dosare într-o comună la 10 candidate, pentru că e o muncă extraordinară. Domnule, ar fi un prim-ministru mai bun Traian Băsescu decât Victor Ponta? A fost un președinte foarte bun și cu atât mai mult va fi și prim-ministru pe măsură. Nu, va fi un prim-ministru mai bun decât Victor Ponta? A răspuns cu cele două... O să vă răspund după 4 ani de mandat de prim-ministru al domnului Traian Băsescu, ca să pot să compar. Am fost în guvernul Ponta, sper să fiu și în guvernul Traian Băsescu și o să vă răspund peste 4 ani la întrebare. Concret și aplicat. Așteptăm. Noi suntem aici. Asta înseamnă că nu sperați să ieșiți parlamentar. Nu este incompatibilitate. Sperați la ministru, mă scuzați. Da. Sunteți prea elevat pentru gândirea mea, da. Ce s-a întâmplat dumneavoastră la momentul ăsta? Este o alternativă doar pentru unii parlamentari care nu se mai regăsesc pe liste pentru alegerile din decembrie. Practic este un refugiu. Nu cred, sau pot spune cu convingere, că nu mai este timp până alegerile din decembrie. Să vehiculăm, să aruncăm ziua de 11 decembrie ca termen de desfășurare a alegerilor.
Nu mai este timp nu doar pentru PLU, nu mai este timp pentru niciun alt partid politic să poată să performeze pentru a depăși pragul electoral de 5%. Deci clasamentul după alegerile din decembrie va fi Partidul Social-Democrat, Partidul Național Liberal, Mișcarea Populară și poate alte, dacă nu va reuși să treacă pragul. Haideți să așteptăm așa câteva săptămâni după ce trebuie să verificăm. Tehnic, sunteți pentru alegeri parțiale anticipate la Sprâncinata și cu Osica de sus cât mai repede? Vă știți tot ce era 8 acum. Sunt pentru respectarea legii. Alegeri parțiale anticipate a fost răspunsul. Și Dar sigur, dacă cetățenii vor decide la majoritate că să impună alegeri anticipate... Păi nu e treaba cetățenilor, e treaba legii acolo. Asta v-aș fi răspuns. Mă gândeam că domnul Neagu știe tot de aia care s-a făcut. Nu să le impunem aleșilor noștri să facă legi bune, nu interpretabile. Da, cine a făcut mai mult rău oricului, stânga sau dreapta, domnul Neagu? Eu vă spun cine o să facă cel mai bine oricului. Partidul Mișcarea Populară. Și veți fi prezent în fiecare zi în organizație? Dar o să încerc să... Deci, în afară de activitățile de la nivel central, v-am spus... Vă închiriați un apartament sau faceți naveta? Este posibil să fac și naveta, pentru că trebuie să fiu prezent în București. Distanța e foarte mică în București, Slatina și... Am și un profesor care îmi permite să fiu foarte activ. Păi tocmai de-aia v-am și întrebat. Da, 41 de ani și... Da, m-am uitat la noastră și am zis, mă, cum face? De ce ați plecat la un grad chiar atât de mic în serviciu? Nu a fost un grad mic, că... Alții la vârsta dumneavoastră sunt de astăzi, sunt chestori. Cu mândrie vă pot spune că am parcurs toate gradele militare la momentul respectiv. Am terminat Institutul Național de Informații, Facultatea de Psihosociologie cu gradul care se acorda la momentul respectiv sub locotenent. Am fost locotenent, iar capitan era gradul cu care puteam să ies după 10 ani de activitate în rezervă. Aveți pensie, nu? Nu e vârstă. Da, doctorat aveți? Nu, doar masă. Da, vă faceți titlul pe tot, că... Încă nu am decis, dar depinde de ce... Sunt vreo câteva libere pe piață de la care la top, așa, mai este. Da, nu cred că sunt mai libere. Odată retrase, nu mai sunt disponibile. Și studiile Colegiului de Apărare le-ați făcut și noastră? Nu. Am master în administrație publică și... Care ar fi principala lege pe care ați vrea să o promovați dumneavoastră ca senator, ca deputat? Legea presei, că tot vine din partea asta. Să știți că Dan Diaconescu a militat foarte mult pentru legea presei. Am încercat prin parlamentarii de la momentul respectiv să inițiem... Legea presei, nu? Să știți că va fi o lege cu care ar trebui să începem noua sesiune parlamentară. De ce credeți că are nevoie ortul mai iubite? De un nou port peste ort sau de centrul la Balci? Da, ambele.